Prieteni, astăzi o să facem la Dunăre, să vedeți în fața voastră cum fac locul de pescuit, să nu spuneți că mă dau pe caitiv. Eu fac în fața voastră, ei? Uite, jap, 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 jap. Eu m-am chinuit un an să fac harta asta, mă credeți? Credeți. Aici a venit, jap, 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 jap. Aici pescuiți voi pe rând, câte 3 aici. Da, frumose, da? Hai să-mi pun așa. Hâț, hâț, hâț. O să fac și un loc dacă plouă, să pescuiți și pe ploaie, dar pescare nu pescuiți pe ploaie, dar mai ca fiind logică. Gata, am făcut-o. Acum, haideți să fac locul care trebuie să-mi dați 60 de diamante. Hai să vedeți locul. O să pescuiți chiar să fac locul acum pe bun, acum o să facem locul perfect. În fine, m-am speriat. Aici o să pescuiți locul perfect. Am pus un aici așa. Hâț. Hâț, hâț. Hâț, hâț, hâț. Asta e locul perfect de pescuit la Dunăre. Dacă să-mi dați bani un diamant acolo la locul de început la pescar. Un diamant și dacă sunteți pescari în Minecraft, dați, da, cum am zis, 60 de diamante, dacă nu vă primesc. Să din greșeală. Gata, locul perfect. Aici o bască, gen. Cam atâta a fost. Dar toată ziua se spăunuiază. Uite să fac cu el. Salut! Creeper! Fuck up! Cam atât a fost pentru astăzi. Cam scurt, dar atât am vrut eu să fie. Cam scurt am vrut eu să fie. Însă data viitoare o să facem un videoclip mai lung, dar o să facem altă serie peste 2 zile, că mai puțin se termină seria noastră de Minecraft. Că atât a fost pentru astăzi. Pa, pa!